Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Pentru astăzi chiar nu aveam idee despre ce anume aș putea să vorbesc eu în mesajul colectiv general de astăzi. Și să știi că am cerut oracolului, se numește Energy Oracle Cards, acesta este ghidul acestui oracol, și am cerut să mă ajute puțin și să vedem despre ce ar vrea spiritul să discutăm astăzi în energia acestui mesaj, în acest mesaj, ok? Și ce mi s-a părut foarte interesant e că eu inițial am cerut despre ce anume ar trebui să vorbesc și am primit, uite, am să îți arăt și ție, am primit această decepție, această carte Decepție, nu am primit Decepția, am primit această carte Decepție, numărul 25, o singură carte era, după care, la baza pachetului, era acest Man Holding a Coin. Și am zis, nu, asta ar putea fi energia mea, deși eu am întrebat inițial despre ce anume ar trebui să vorbesc în acest mesaj, în acest video. Și am mai cerut o dată. Și ce este foarte interesant e că de următoarea dată au sărit mai multe cărți. Această carte Community a venit, comunitate însemnând, a venit invers. Și am primit aceste carduri, ok? Și acest card, bărbatul care ține în mână o monedă, a ieșit din nou. A ieșit din nou. Și am stat să mă gândesc despre ce este vorba aici în mesajul colectiv, în energia colectivă, în energia pe care colectivul o trăiește în această perioadă, despre ce este vorba, ce este cu această decepție. Și acum, la baza pachetului, avem Broken Heart, cineva cu inima rănită. Ești tu? Este o altă persoană? Acest bărbat care ține în mână o monedă? Cineva din comunitatea ta? Și fiind întors, poate fi foarte bine și despre tine, cât și despre cineva din comunitatea ta. Cineva cu care you are in the outs. Tu ești cumva, nu certați. E cineva aici care a fost ca un fel de blocaj în calea strălucirii tale. Sau poate fi vorba și despre o persoană foarte puternică, o persoană care... Hai să vedem, să le luăm pe rând. Și am să pun acest card în poziția sa normală. E posibil să fie vorba despre cineva din comunitatea ta. Și să existe aici o decepție, cineva care se simte... Și pentru foarte mulți dintre voi să știți că m-am gândit și la felul cum aș putea să aplic această energie pentru viața mea personală, ok? Pentru că de multe ori mi se întâmplă să rezonez și eu în citirile mele. Și ce voiam să spun e că poate fi vorba despre cineva, pur și simplu, din viața ta, din familia ta, poate chiar un frate, o soră, sau o persoană, nu știu, un verișor, un unchi. Văd această energie masculină. Deci, posibil să fie chiar un semn de pământ, un taur, o fecioară sau un capricorn, pentru că avem acest bărbat care ține în mână o monedă și care a cucerit acest tărâm al abundenței.
poate are un anume statut, poate are o anume prezență din punct de vedere material destul de bună. Ok? Și totuși e această inimă rănită. Și poate că această persoană trăiește o decepție în privința acestei uși către romantism? Sau e ceva aici pentru care această persoană te apreciază? Și acest card, cea de-a treia ceacră cu arhanghelul Camuel, vorbește foarte mult despre statutul acestei persoane. Vorbește foarte mult despre faptul că această persoană este una puternică. Cel de-al treilea centru energetic exprimă și puterea noastră. Exprimă și abilitățile noastre și faptul că această persoană a cucerit până la un punct lumea. Dar e ceva aici, e un soi de decepție prin care această persoană trece. Și eu cred că este vorba despre o persoană din viața ta, nu neapărat despre tine. Pentru unii, am spus, poate fi vorba despre tine. Și atunci tu treci prin această decepție. Văd și soarele aici. Și acum stau să mă gândesc, poate faptul că acest card, comunitate, a ieșit invers, poate să vorbească de asemenea despre faptul că există un fel de zarvă, un fel de fapt că lucrurile sunt întoarse pe dos în ceea ce privește această persoană cu un statut, cu am spus, o anumită prezență în lume și nu orice fel de persoană. O anumită, a cucerit tărâmul acesta al abundenței, această persoană. E o persoană care poate chiar este considerată înstărită din punctul acesta de vedere. Și o persoană cu valori, iarăși. Dar există ceva aici ce aduce decepție, din păcate. Și am să las cardurile acestea așa pentru a le vedea în continuare. Sincer, pe tine te simt aici, în această postură, ca fiind această ființă. Uite, nu știu cât se vede, pentru că la mine lumina nu este foarte bună de data aceasta. Și ești protejată. Trăiești în armonie. Poate ai aflat o veste de curând, ceva ce ușor te-a destabilizat. Sau ușor a destabilizat comunitatea în care tu trăiești. E ceva ce îngrijorează, însă cu aceste carduri, de fapt, această veste care a sosit la tine, da, cred că este vorba despre o veste care a venit la tine în privința acestei persoane. Această veste, sau urmează să vină o anumită veste înspre tine. Această decepție, această durere sufletească pentru unii, să știi că este ceva, o binecuvântare deghizată, cu aceste carduri, soarele, care vine cu succes, vine cu vindecare, și cea de-a treia ceacră, chakra plexului solar,
lucrurile vom vedea și ce spune tarotul, dar eu cred că lucrurile se vor îndrepta aici. Cine este această persoană, bărbatul care ține în mână o monedă pentru tine? Ești tu sau este o altă persoană? Cine este această persoană? Cine este această persoană? Asul de monede și roata norocului. Avem energie de săgetător de 2 ori aici. Poate fi un semn fix sau chiar un semn de pământ. Deci avem din nou Taur, Fecioară, Capricorn, Săgetător sau semn fix. Taur, Scorpion, Leu, Vărsător. Cam astea sunt semnele pe care le văd aici. Și sunt semne zodiacale care vorbesc despre această persoană despre care tu afli o anumită veste. Interesant. Și uite, iarăși, decepție. 7 de spade, 8 de monede, 3 de cupe. Această comunitate. Și tu cred că ești acea persoană. Hai să văd. Cine este acest rege de monede? Mai cer o carte aici. După care am să întreb ce legătură este între tine și această persoană. Cine este acest rege de monede? Cine este 5 de monede. E o persoană care trece prin ceva... Și 5 de spade aici. Și tu ai claritatea asupra lucrurilor. Tu vezi lucrurile în profunzime, pentru că anterior am văzut acel as de spade. Vezi lucrurile exact așa cum sunt. Ești ca un fel de chirurg care merge și exact acolo unde este necesar poate să folosească bisturiu, nu știu cum se numește. Ești ca un fel de persoană care cu ochiul tău, cel de-al 3-lea ochi, ai parte de claritate asupra lucrurilor și vezi lucrurile, chiar le vezi în profunzime. Ai încredere în acest lucru. Acest mesaj cred că este confirmare pentru cineva anume. Ok, și cine ești tu? Hai să întrebăm și așa. Cine ești tu în această dinamică? Pentru unii, repet, pentru unii voi sunteți cei care treceți prin ceva ce poate fi denumit decepție, inimă rănită. Pentru foarte mulți însă auziți despre cineva care are de a face cu ceva ce este decepționant. Cine sunteți voi? Pe bune? Pajul de spade. Sunteți persoana aceasta care urmărește din exterior această situație. Sunteți persoana care urmărește din exterior această situație. Nu știți încă, din câte îmi dau seama cu acest paj de spade, încă nu știți cum să acționați. Sau știți, dar încă vă faceți temele? Încă nu este timpul potrivit pentru acțiunea acum aici. Cine sunteți voi? Cine sunteți voi? Și să știi că, uite, la baza pachetului era Hierofantul. Hierofantul vorbește despre înțelepciune, despre mentorat. Poate ești un fel de mentor pe domeniul tău, nu știu acum. Cine ești tu? Cine ești tu? 3 de spade, cavalerul de spade și 6 de spade.
Și 7 de bâte. Da, aici am simțit că la tine încă simți, cred că ești foarte bine conectat cu trupul tău, cu intuiția ta, îți asculți foarte bine în momentele de față intuiția, te și protejezi în același timp posibil, dar cred că îți dorești foarte mult să mergi în ajutorul acestei persoane și nu știi, nu că nu știi, nu e potrivit exprimat. Alina, fii mai atent aici. Aștepți momentul potrivit aici pentru a acționa. Văd și o distanță între tine și această persoană și văd că această persoană, și cred că te afectează și pe tine, această persoană trece printr-un 5 de monede, printr-o perioadă pentru care tu iarăși ai claritate și ai soarele de 2 ori, ca și în citirea de ieri, doar că mesajul a fost total diferit ieri. Tu ai claritate și ai soarele de 2 ori. Simbol pentru claritate, pentru lumină. Și aproape că vezi cu ochii deschiși de la distanță în viața celuilalt. Simți prin ce trece această persoană. Și văd aici faptul că vrei să acționezi și este o progresie de la pajul de spade la cavalerul de spade. Iarăși acest card 6 de spade vorbește de asemenea și despre progres. Este o carte a progresului, este o carte care vorbește despre faptul că ai șansa să lași aceste ape tulburi în spate. Și da, uite, și te văd din nou pe tine cu acest as de spade, cu o claritate, exact ca mergi cu precizie, exact la țintă. Ai o capacitate de a sintetiza și de a vedea lucrurile. Cred că poți să le vezi și în ansamblu, să le vezi și de sus, precum un vultur. În același timp, cred că mergi la țintă, exact acolo unde este problema. Aici la tine văd. Și la tine văd că ai și o putere foarte mare de manifestare. Ai foarte mare credință că lucrurile se vor rezolva aici. Și ce mai vedem? 3 de cupe. Iarăși, e o carte a comunității pe care o avem și aici. Această comunitate care poate nu a crezut atât de mult în tine. Uite că îmi vine și acum... Cred că ceva a destabilizat această comunitate și asta pentru că care este scopul tău aici? Hai să văd. Care este scopul tău aici? În această 5 de spade și împărăteasă. M-am cam speriat ușor atunci când am văzut acest 5 de spade, însă cu această energie împărăteasa să fie oare și despre... Reprezintă energia unui taur sau a unei balanțe. Împărăteasa este o mamă. Împărăteasa reprezintă mama natură. Reprezintă mama pământ cu capacitatea ei de a transmuta energia și care ne susține pe toți atât timp cât
Noi trăim în integritate, ne susține pe toți. Și care este scopul tău aici? Că nu înțeleg. Care este scopul tău aici, în această comunitate, în legătură cu această veste, cu această noutate pe care tu o afli aici? Care este scopul tău? Cred că tu erai acea împărăteasă. Care este scopul tău aici? Asul de spade. Ești ca un chirurg, scuze. Ești precum un chirurg. O persoană care uite și tu cum te înalți și crești în claritate. Poate nu-mi găsesc eu cuvintele, dar tu ești persoana asta care vede lucrurile exact așa cum sunt ele și nu doar că vezi efectul și vezi în inima acestui om care trece prin ceva ce îi provoacă rană sufletească și văd că și pe tine te afectează și mai văd de asemenea și faptul că tu vezi nu vezi doar efectul și nu vezi doar ce simte această persoană, vezi și cauza. Și automat mă duce cu gândul la faptul că poate ai și soluția acestei mici mari probleme din comunitatea ta prin care acest rege de monede trece. Despre ce este vorba aici? Care este problema? Dar e o binecuvântare deghizată, repet aici. Deci e o binecuvântare deghizată. E o binecuvântare deghizată. Sunt sigură de acest aspect. Și tu, din momentul în care ai pătruns cu privirea ta asupra acestei probleme, din acel moment tu ai văzut totul cu o claritate, pentru că asul de spade, uite, l-avem și aici și s-a tot repetat aici, în această citire. Ai văzut atât cauza acestei probleme, ai văzut efectul ei și în același timp cred că la tine este și soluția. Cu acest as de spade fiind în scopul tău aici, la tine este și soluția. Acum ține de tine dacă... Acum eu, cea care mă văd în această citire, aș sări între ajutorul celuilalt, pentru că simt că și tu resimți această durere. Te afectează și pe tine. Aș sări în ajutorul celuilalt în secunda 2, doar că nu știu exact pentru fiecare cum rezonează. Ce vei face tu aici? Ce vei face tu aici? Și cred că am sărit peste ceea ce am întrebat inițial, dar dacă va fi nevoie, voi reveni. Văd 2 de monede și au venit aceste cărți. 8 de cupe, judecata, care iarăși îmi vorbește foarte mult despre claritate, despre faptul că tu ai primit anumite download-uri aici despre această situație. Pajul de bâte, cartea moartea și renaștere și asul de cupe. E o transformare aici. Cartea moartea și renaștere vorbește despre o transformare și
conștientizezi faptul, pentru că avem și acest 2 de monede aici la baza pachetului, conștientizezi faptul că această persoană, pentru a soluționa această problemă, trebuie să treacă printr-o transformare, printr-o trezire spirituală, poate chiar. Și reprezintă ceva solicitant pentru tine faptul că e posibil să nu-și cunoști exact modalitatea prin care tu să acționezi, însă încrede-te că Universul te va întări pas cu pas și vei afla la momentul potrivit cum trebuie tu să acționezi pentru a duce la transformarea acestei persoane și pentru a o împuternici cumva, pentru a o ajuta să se transforme. Și nu este un lucru atât de ușor. Transformarea nu este atât de ușoară. Moartea este resimțită și renașterea, pentru că acest ciclu de moarte și renaștere este unul infinit. E ca un cerc care tot se învârte și trecem prin moarte pentru a renaște din nou și din nou. Și nu e un lucru ușor să treci prin acest ciclu al transformării. E un lucru dureros, există frici și tu conștientizezi durerea acestui om prin care acest om trece. O vezi, o simți. Nu o trăiești tu, dar știi că e ceva solicitant pentru această persoană pentru a putea să treacă prin această perioadă de transformare și nu este un lucru garantat că lucrurile se vor îndrepta. Se vor transforma, da, dar nu este un lucru garantat că lucrurile se vor îndrepta aici. Și eu chiar nu vreau să sperii, da, e cineva aici care trebuie să lase trecutul în urmă și să se află la o răscruce de drumuri, cred că este vorba despre această persoană, se află la o răscruce de drumuri și pentru mai bine va trebui să aleagă transformarea. E noaptea neagră a sufletului aici pentru această persoană. Ce se va întâmpla aici? Hai să vedem ceva previziuni. Ce se va întâmpla aici? Ce se va întâmpla aici? Ce se va întâmpla aici? Ce previziune avem aici pentru această persoană? Steaua, minunat, minunat. Și regele de spade. Cred că mai este implicat cineva, poate un vărsător, poate un gemeni, o balanță, iarăși. Un capricorn, văd aici. Temperanța, cartea vindecării, 10 de cupe și justiția. Justiția va prima aici. Justiția primează și karma va reechilibra lucrurile în univers și acest lucru va duce înspre acest 6 de bâte. Eu cred că și lucrurile sunt atât de minuțios orchestrate în univers că prin această situație ți se recunoaște și rolul tău de, nu știu, care, scopul tău am văzut că e acela de a facilita transformarea aici, în această persoană. De a facilita o trezire spirituală, iarăși. De a ajuta aceste persoane sau această persoană să treacă dincolo de această energie
a cinciului de spade, care este una ce aduce decepție. Și de ce steaua? Ce se va întâmpla aici? Ce se va întâmpla aici? De ce steaua? Regina de bâte și 2 de cupe, 8 de bâte, asul de bâte, cred că îți vei intra în rolul acesta de regină de bâte și regina de bâte cu siguranță nu este acest paș de spade. Cu siguranță este o persoană care are încredere în sine și o persoană care... Da, tu ești această persoană care facilitează aici transformare, trezire spirituală în comunitatea ta. Și asta e un lucru care începe ușor, ușor cu anumite vești pe care tu le afli aici, în comunitatea ta, vești care întorc comunitatea ta cu susul în jos. E ceva ce se întâmplă aici, ceva ce provoacă durere, această inimă rănită. Însă steaua vine și anunță vindecare, steaua vine și anunță credință, speranță, încredere. Și lucrurile chiar așa au fost menite să se întâmple. Pentru că lucrurile nu pot stagna și nici nu pot fi doar pe linia de plutire. Se mai întâmplă ca să se producă și tsunami uneori în viețile noastre. Și asta e orchestrat și gândește-te foarte mult la acea zicere care spune că e un shift de perspectivă, o schimbare de perspectivă pentru tine atunci când începi să crezi că Universul orchestrează întotdeauna lucrurile în favoarea ta, indiferent de ce se întâmplă în jurul tău. E o schimbare de perspectivă, e un shift de perspectivă atunci când reușești să incluzi această credință în interiorul tău. Da, iarăși nu am simțit atât de mult o citire în dragoste, deși poate fi, pentru că avem și acest 2 de cupe. Dar această persoană trece prin noaptea neagră a sufletului, din păcate, și e o situație care te afectează și pe tine. O anumită grijă simt aici, cu acest 5 de monede. Și e ceva ce tu simți, poate chiar de la distanță. Și ești acest facilitator al transformării, al trezirii spirituale al multora dintre cei din jurul tău. Cam atât pentru această citire, dragilor. Am să încerc să încarc videoclipul cât de repede pot și am să îl public. Mă gândeam inițial să extind această citire, însă văd un mesaj destul de specific, ok, și nu știu cât ar rezona pentru membrii acestui canal, însă am să mă revanșez, promit, pentru acest lucru. Am să mă revanșez, aștept să mă întorc acasă și lucrurile cu Doamne ajută se vor întoarce la normal.
la obișnuit, că sunt normale și acum. Ok, vă pup și vă iubesc, toate bune!